lumea alpinismului este în doliu după ce un fost campion la schi alpinism, Denis Trenton, vârstă de 42 de ani, din Valea Ostei, a murit astăzi pe muntele Paramont, la aproximativ 3000 de metri deasupra nivelului mării, în municipiul La Sale. Cadavrul a fost recuperat la începutul după amiez de către ghis de salvare alpină din Valea Ostei. Membrii familiei sale au tras un semnal de alarmă când nu l-au văzut întorcându-se și nu au putut să-l contacteze. Din primele investigații ar fi căzut. Investigațiile asupra dinamicii accidentului au fost încredințate Serviciului Alpin de Salvare a Poliției Financiare Întreves. În cariera sa, cu culorile Centrului Sportiv al Armatei, a câștigat o ediție a trofeului de schi alpinism Mezzalama, în 2009, campionatul european pe echipe de două ori, 2007 și 2009, și, de asemenea, de două ori campionatul mondial pe echipe, 2008 și 2011. Trento își lasă în urmă soția și cei trei copii.